Salutare lumea la un nou episod de Five Nights at Freddy's. Astăzi suntem singuri și da, continuăm de la noaptea 3-a și am văzut că nu mă aud prea bine. Și o să dau atunci la media. Așa, puțin mai încet. Așa, bun. Să începem. Și sper că se aude și la voi. La mine nu prea. Așa, bun. Opa. Așa, bun. Totul e bine. Și am auzit că de la noaptea asta vine Freddy și am învățat o nouă schemă. Ok. Așa. Bun. A plecat Chica. Uite. Bun. Haide. Așa, bun. Așa. Mai dăm așa de câteva ori să nu plece Freddy. Bun. Nu pleacă așa des. Și da, dacă știți cu vasele alea, spuneți-mi în comentarii. Eu n-am cuvinte. Așa, bun, totul e ok, totul e bine. Bun, unde e Chica? Nu e acolo? Nu e acolo? Așa, unde e Chica? Ia. Chica. Foxy. Ok. It's ok. E 2M deja. N-am mult. Așa. Oh my god. A plecat și banii. E aici? El e. Bună. Da. Deci, totuși, mă uit puțin la desenele astea. Da, sincer, acolo nu seamănă ce uit. Poate de la... Nu știu și... Oh nu, Freddy. Așa. Fașa. Vine. Nu. Stai, am primit easter egg, se uitau la mine. Oh my god. Ok. Nu e de bine. Chiar nu e. Așa, mi este 17% bateria. Din păcate, mi-e și pusă la încărcat. Bun. Oh nu. I-am pierdut. Așa. Bun. Foxy. Așa, bun. Așa. Nu. Așa. Freddy. Bun. Așa. Să nu vină Freddy la noi. Asta ar fi scopul meu. Așa. Dau. Așa. Bun. Așa. E Chica aici? Așa. Ne uităm puțin pe aici. Așa. Bun. Așa. Ar fi Chica acum? Nu. Ok.
pe Cica. Bun. Așa. Am trecut. Cu 7%. La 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 la. Bun. Noaptea 4. Am ajuns destul de repede la noaptea 4. Uităm repede pe aici, așa. A, deja plecă banii. A, uite la acolo. Bun. Așa. Și acum Cica, banii. Nu știu unde-i, lasă-l în pace. 1. Nu. Să nu-i de Freddy. Așa, bun. Așa, bun. Așa, nice. Nu-i nimeni. Foxy, un pic și-a deschis. Pirate Cove, foarte puțin. Așa. What? Ați auzit telefonul? Strigătul lui Golden Freddy? Ok, asta cam creepy. Da. Și ciudat. Dar nu. Asta e FNAF. De ce să faci? Sincer, nu mai e așa creepy FNAF-ul. Și el e pe faxă. Și acum ar fi o fază să fie Cica și să-mi de firele. Nu e Cica. Așa. Stăm pe Freddy. Bun. Așa. Așa. Uite, așa e bine. Așa, cum e așa, bun. Așa. Hai. Nu știu de ce, dar am închis așa. Nu știu de ce. Așa, bun. Oh my god, mi-e 56% și doar 2M. Așa, bun. Așa, bun. E Cica. What? Easter egg-ul. Am găsit easter egg-ul, what? Așa. Mai dăm de câteva ori. Este acolo, ok? Bun. E 4, i-am și am 30 ceva la sută. E bine. Opa. Așa, am închis. Crapam. Bun. Mai vrei să vii? Asta e cât de dolam. Nu mai stă mult. Vasele ale deja mă enervează. Cred că este la Golden Freddy. Nu. Uite, așa. Așa, Foxy acolo. Nice. Opa. Închide. Așa. Bun. Așa. Totul e bine pe... Foxy. Așa să iasă. Așa. Bun. Aici. Nu vine nimeni? E ok? Opa. Așa. Bun. Și mai avem 5, 4, 3, 2, 1. Fuck.
Na, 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 na. Bun, deci, cam atât și cu acest episod. Eu am fost X Super Gabi, pa, pa!